hotărât să fac și eu o partidă scurtă de viața până seara, să vedem ce se întâmplă cu acest lac Bila, care a devenit, iată, un carpodrom, un lac de concurs în țara noastră. Am venit aici pentru că în dreapta mea se află două fete. Este vorba de echipa D1 Girls, echipa de fete a noastră de la D1. Ele au venit aici pe lacul Bila să se antreneze, să se pregătească în vederea primului concurs mare de femei. Ăștia sunt crăpșorii de aici, de pe Bila 2. Cristina, ce distanță ai străbătut până aici pentru acest antrenament? 500. Și cum ai găsit balta Bila 2? Îmi place că nu sunt agățători. E o baltă, pare așa puțin sălbatică, pește este, peștele e foarte, foarte bătăios. Asta mi-a plăcut foarte mult. Nu a intrat mare, nu a intrat mult, nu a intrat când am vrut noi, dar mi-a plăcut. Care sunt perspectivele tale pentru concurs? Cu multă încredere, în primul rând. Multă încredere în ceea ce facem și cam atât. Fetele au venit așadar sute de kilometri până aici, la Bila 2. Am pescuit și eu câteva ore. Acum o să vedem ce o să fie la concurs. Ăștia speștii de concurs nu sunt foarte mari, dar sunt foarte bătăioși și sunt mulți. Eu cred că o să fie un concurs de femei foarte interesant.